Ema. Ce-a pățit, Ema? A venit vara asta și nu mai găsesc deodorantul potrivit. Oh, păi te încearcă pe noul fa. Eu nu încerc așa ceva. De ce? Mi-e frică. Păi hai să întrebăm pe ceilalți. Oh, cu mare plăcere. Hei, salut! Ce părere ai despre noul fa? Da, e foarte natural. Wow. Hei, salut! Ce părere Asta ai e cel despre mai noul tare. fa? Wow, e foarte bun. Să întrebăm și pe altcineva. Hei, salut! Ce părere ai despre noul fa? Nu am încercat niciodată și nici nu vreau să încerc. Cred că mai bine altă dată. Ok. Hei, salut! Ce părere ai despre noul fa? E foarte bun, foarte bun. Super. Așa. Deci, Ema, ce părere ai? Le-ai încercat? Da, cred că încerc și eu să văd ce reacție are. Yeah! Super! Un elefant se legăna de o brânză de paiaje și pentru că Ema nu mai transpira, Ema se bucura. E super natural! Yeah! Supernatural!